combinată cu inspirație și expirație. Acest exercițiu se face în felul următor. Pe inspirație urcăm și pe expirație coborâm, da? Deci, inspirăm, mergem în partea dreaptă, facem un 8 pe orizontală, acum expirăm. Urcăm, inspirăm, mergem în partea stângă, expirăm, coborâm. Inspirăm, urcăm. Expirăm, coborâm. Inspirăm, urcăm. Expirăm, coborâm. Și revenim la bază. Acum vom face invers. Pe expirație urcăm și pe inspirație coborâm. Fiți atenți că nu este simplu, da? Deci, prima dată, inspirăm, da? Pornim de la vârful nasului, cu mâna dreaptă, da? Expirăm și urcăm spre dreapta. Și cu privirea urmăm degetele. Acum am ajuns la orizontală, inspirăm. Urcăm, expirăm. Inspirăm, coborâm. Urcăm, expirăm. Coborâm, inspirăm. Și ajungem la centru. Același lucru îl facem acum cu ochiul minții. Deci, fără ca să facem fizic exercițiile, închidem ochii, da? Și executăm mișcările mentale și fizice, cu glob ocular, dar cu ochii închiși. Deci, în formă de 8. Semnul infinitului pe orizontală. Acest exercițiu se numește Qigong pentru ochi. Urcăm pe inspirație. Mergem spre dreapta. Expirăm și coborâm. Urcăm prin centru pe inspirație. Expirăm și coborâm. Urcăm în zona centrală. Un exercițiu similar se poate face dacă stabilim o distanță de 3 metri și fixăm un punct. De exemplu, avem această apă și de la 3 metri mă concentrez să văd scrisul vortex, da? Fac o rotație a corpului și a capului, menținând privirea fixă pe scris. În sens invers,
Ați reținut? Și acum vom face un alt exercițiu. Un exercițiu care se numește exercițiul Du-te vino.